Ați știut sau ba, dar vă reamintim că la Academia Militară a Forțelor Armate Alexandru cel Bun se poate de obținut și studii superioare la masterat. Care sunt criteriile de selectare pentru candidații civili cât și cei militari, dar și în general cum a apărut acest sistem în învățământul militar superior, ne spune locotenent colonelul Ion Serjant, de la Direcția Management și Resurse Umane a Ministerului Apărării. La finele anului 2010, începutul anului 2011, Academia Militară a elaborat planurile de învățământ pentru desfășurarea studiilor superioare de masterat ciclu 2 și în luna februarie planurile în cauză au fost aprobate de Ministrul Apărării. La începutul lunii martie, planurile au fost aprobate de Ministerul Educației și ulterior Academia a fost în drept să desfășoare studiile superioare de masterat ciclu 2 la specializare securitate și apărare. Înseamnă că aveți doar un domeniu în care sunt... Domeniul general este militarie, ca și la studii superioare de licență ciclu 1, dar specializarea este securitate și apărare. După aprobarea programului de învățământ pentru studiile superioare de masterat, s-a demarat procesul de recrutare, selectare a candidaților pentru studiile în cauză. În conformitate cu planurile de înmatriculare aprobate prin hotărâre de guvern, noi suntem în drept pentru a înmatricula 20 de studenți la studii superioare de masterat pentru anul de învățământ 2011-2012. Deoarece pentru anul de învățământ 2012-2013 noi nu facem studii de masterat, după absolvirea primului curs în decembrie curent. Dar în anul viitor iarăși o să înmatriculăm următoarea grupă de 20 de persoane pentru studiile de masterat. Astfel, în conformitate cu Ordinul Ministrului Apărării numărul 298 din 21 septembrie 2011, privire la detașarea la studii superioare de masterat ciclu 2 în Academia Militară a Forțelor Armate Alexandru cel Bun, au fost selectate 20 de persoane și detașate în Academie. Totodată, din numărul total de 20 de persoane, 2 locuri au fost alocate pentru Departamentul Trupelor de Carabinieri și Poliția de Frontieră, dar atunci nu era Poliția de Frontieră, pentru Departamentul Trupelor de Grădinieri. Cine sunt beneficiarii? Criteriile de selecție pentru studii superioare de masterat pentru militar este de a fi cel puțin în gradul de major. Ultimele 2 ani de a avut calificativul cel puțin bun la evaluarea anuală, fi necesar de a avea studiile în cauză și criteriul de bază este deținerea studiilor superioare de licență. Pentru civili este activitatea în cadrul structurii militare cel puțin de 3-4 ani, deținerea studiilor superioare de licență. La masterat sunt predate disciplini fundamentale din domeniul securității și apărării, care anume ne spune locotenent colonelul Iurie Gărneț, locuitorul comandantului pentru învățământ de la Academia Militară. Planurile au fost elaborate împreună cu experții occidentali, de ce au fost introduse și multe discipline care au fost recomandate de către dânsi, cum este geopolitică, geostrategie, fundamentele științei militare, artă militară și altele. Aveți studenți și la carabinieri și grăniceri? Deci la începutul cursurilor de masterat au fost admiși studenții de la grăniceri și carabinieri. Însă pe parcursul studiilor nu toți studenții s-au încătat în programul de studiu și studentul la carabinieri a fost exmatriculat. Ce puteți să ne spuneți despre reușita primei promoții de absolvenți de masterat? Vreau să spun că sunt niște studenți foarte stăruitori, rezultatele sunt bune. Cei care pe parcursul studiilor au avut rezultate mai stabile s-au ocupat suplimentar, dar vom vedea la sfârșitul cursului când va desfășura examenele de absolvire. Când se desfășoară examenele de absolvire? În luna decembrie. Decembrie, prima jumătate, da? 24 decembrie se finalizează. Când trebuie să ține teza de master? Deci în perioada 16 decembrie-24 decembrie. Temele la teza și le-au ales ei? Conform metodologiei au fost propuse de către catedre, aprobate la Senatul Academiei, după care au fost ales de către fiecare studiant în parte. Pentru că este prima promoție de absolvenți, deja aveți unele lecții învățate, da? Sigur. Ce puteți să ne spuneți? Mai trebuie completat cursul ăsta sau e suficient așa? La general, cursul dat a fost planificat foarte bine, pentru că v-am spus că au participat și experți din țările occidentale, Marele Stat Major, Ministerul Apărării. Însă toate lecțiile învățate nu pot să le spun acum. Deci la finalizarea cursului vom face un bilanț și vom vedea ce trebuie de ajustat, ce mai trebuie de adăugat, ce trebuie de scos. Unul dintre candidații care a optat pentru studiile de masterat este și locotenent colonelul Gheorghe Țurcanu, de la Academia Militară. Inga Mihailova a discutat și cu dumnealui. Personal,
printre primii am fost și eu care a luptat pentru studiile de masterat, îmi va oferi oportunități la promovare în funcții și parcursul serviciului militar. Ce să-mi spuneți dintre disciplinii pe care le studiați? Deci programul este securitate și apărare, domeniul de formare se păstrează același ca la ciclul 1, militarie, practic se pregătesc specialiști în militarie, dar programul de securitate și apărare. Și se studiază așa discipline cum ar fi relații și drept internațional, securitate națională și internațională, istorie și artă militară, fundamentele științei militare și cooperare civil-militară, planificare operațiilor, studii de securitate și apărare. Cum se fac în general programul? Poate trebuie completat? Nu, este un program, practic, aș spune așa, e unic pentru Republica Moldova și respectiv și ține de știința militară. Știința militară cunoașteți cu toți, nu este dezvoltată în Republică. Practic suntem noi, spunem așa, cei care punem bazele științei militare și încercăm să o dezvoltăm. Prin elaborare acum, ne ocupăm, suntem la faza de elaborare a tezelor de masterat, unde abordăm întreg capitolul, să spunem, de securitate națională, securitate militară și respectiv căutăm și cercetăm posibilități de dezvoltare a armatei, a științei militare și mai departe. Care este prima teză de masterat pe care ați ales-o de asta? Eu mi-am ales teza ce se numește Reforma militară în Republica Moldova. Găsiți suficient material pentru a face teză respectivă? Pentru a face teză respectiv, vă dați seama că sunt nevoie niște acorduri sau niște permisiuni așa mai particulare pentru a avea acces la arhiva Armatei Naționale, poate și arhiva altor structuri de forță. Lucrez cu tezele de doctor al forțelor Ministerilor Apărării, domnul Peșca, domnul Găciuc, manualele sau cărțile scrise de către domnul Creangă, domnul Petrică și alte izvoare ce au fost elaborate, spunem așa, de mulți specialiști din cadrul Academiei de Știință, care au tangență cu știința militară. Viața de student e un stil hainat. Viața de student viața de student e un veșnic zbor. Viața de student timpul nu e timp, ora n-are pas. Cale spre Olimp fac studenții azi, căutând un rost zilelor de ieri. Parcă nu mai poți ca azi primăveri se aud cântând vesele chitări. Studenții se plâng de bani și plăceri, la cămine vin serile cu dor. Numai un chin dulce le amor. Viața de student e un stil hainat. Viața de student mă îmbată ea. Viața de student e un veșnic zbor. Viața de student de dor. Între ei și azi căutăm un rost. De ce n-au rămas anii cum au fost? Noi studenți vom fi ca la început. Timpul va opri sensul din trecut. Wow! Nu-i deloc ușor să devii student. Noaptea până în zori înveți insistent. Să ai timp de ajuns pentru toate vrei. Discoteci, sărbări și plimbări pe alei. Viața de student e un stil hainat. Viața de student mă îmbată ea. Viața de student e un veșnic zbor. Viața de student viața de student e un stil hainat. Viața de student mă îmbată ea. Viața de student e un veșnic zbor. Viața de student. De ce să topesc în zori stelele aprinse? Toamnele sunt numai flori, nopțile nestinse. Viața de student e un stil hainat. Viața de student mă îmbată ea. Viața de student e un veșnic zbor. Viața de student de dor. Viața de student e un stil hainat. Viața de student mă îmbată ea. Viața de student e un veșnic zbor. Viața de student de dor.
patrie. Radio-revistă pentru premilitari și toți apărătorii țării. Și mâine, dacă ar trebui, aș lupta pentru patrie, pentru Moldova mea, este declarația lui Grigore Bădașcu din satul Telița, Nininoi, și a apărat țara cu armele în mână ca voluntar în 1992, unde a și fost mutilat. Grigore Bădașcu este unul dintre puținii moldoveni care în 1992 s-a ridicat cu arma în mână împotriva separatiștilor transnistreni care invadaseră Tighina. Deși fostul erou a rămas doar cu protezile și pensiile mizere, acesta susține că, dacă ar trebui, ar mai lupta odată. La 2 decenii după război, conducerea supremă a țării a decis să-i ofere veteranului Ordinul lui Ștefan cel Mare, cea mai înaltă distincție militară de stat. S-a întâmplat asta săptămâna trecută la Casa de Cultură a satului Telița, unde, în prezența sătenilor, Alexei Barbăneagră, secretar al Consiliului Suprem de Securitate, i-a înmânat oficial această distincție. Scopul acestei vizite pentru mine este unul foarte important, fiindcă îndeplinesc porunca președintelui Republicii Moldova, domnul Nicolae Timofte, de a înmâna cea mai mare distincție militară, Ordinul Ștefan cel Mare, a unei persoane, a unei personalități care în timpul războiului care a avut loc a manifestat cu adevărat eroism și este un om cu o mare literă, fiindcă curajul lui s-a manifestat nu numai pe câmpul de luptă, dar fiind invalid de gradul 1, și-a crescut copiii, 3 copii, și acum singur își prelucrează câmpurile sale pe care le are, trăiește, activează și este un om, pildele căruia sau exemplele care pot fi urmate de oarecare persoană. Care sunt metodele de selectare a personalităților, cum ați spus dumneavoastră, pentru înmânarea acestui ordin? În cazul de față sunt comandanții unităților militare care au fost formate în timpul conflictului militar. Aceasta este una. Organizațiile acestea sunt și acum, sunt foarte multe organizații ale voluntarilor, ale participanților la conflictul militar și domniile sale prezintă din an la an listele persoanelor. Aș vrea să menționez că domnul Grigore a mai fost și anterior menționat cu înalte distincții. Această distincție ultimă, eu cred că este cea mai importantă, fiindcă în consecință denotă eforturile lui de o viață până acum, o viață, să spune, eforturile pe câmpul de luptă și în timpul păcii. În 1992, Grigore Bădașcu avea 35 de ani și locuia în satul Telița, în Nininoi. A plecat să-și apere satul de cazaci și separatiști, dar a revenit acasă fără un picior și o mână. Își amintește camaradul său de arme, Iuri Jireghi, care este acum președintele Uniunii Voluntarilor din Nininoi. Noi ne cunoaștem mai devreme de anul 92, până la război, îl cunosc ca un om tare viteaz, în primul rând viteaz, dacă îl cunosc pe acțiunile care el le-a petrecut. Din urma lui au rămas numai exemple de dorit pentru ceilalți. După dânsul se aliniau mulți, că el niciodată nu a dat un pas în urmă, niciodată nu s-a temut să meargă înainte, cât de greu n-ar fi. Vreau să vă spun că în rezultatul acestuia și-a rămas fără mână, fără picior, mașina blindată lui fiind străpunsă complet. Chiar prin corpul lui a trecut, împușcătura a trecut prin mașina blindată și prin corpul lui. În rezultat căruia lui deodată i-a rămas și mâna și fără picior, n-a pierdut cunoștința și a ieșit din luptă, așa fără mână și fără picior, și numai când a ieșit din luptă, el a pierdut cunoștința. Credeți că merită această distincție de stat care a fost oferită? Asta e puțin. El merită mai mare distincție, să fie mai mare, dar ei este. Dar asta e cea mai mare distincție militară la noi în Moldova. Ei cu mare întârziere, el trebuie să o primească direct în 92, de atât că așa fapte cum a săvârșit domnul Grigore, asta erau unici. Mai este un afganez la mine, decedat, în satul Roșcani, Vecislav Văzâi, tot a căzut pe platou, tot a făcut foarte mult, a scăpat de Afganistan și a decedat în Transnistria, tot a rezultatul atacurilor rusești.